Păi înțelege că nu sunt un criminal, în plus aici să mă omoare oamenii lui Damian. Asta-ți trebuie pentru ceea ce ai făcut. Bun, lasă-mă măcar să stau într-un spital în cameră. Nu meriți asta. Mircea. Da. Mamă, ce mă bucur că ești aici. Ce faci? Ce cauți aici? Stai, mă, ce caut eu? Bă, tu ești băiatul lui Damian. Mamă, nu începe, te rog eu, Mircea, nu începe și tu. Nu începe și tu. Ce să încep, mă? Nu sunt băiatul lui Damian, eu sunt Sorin Mamiron. Mi-au făcut o operație estetică, mi-au schimbat chipul. Bă, tu ai probleme cu capul? Du-te, mă, uite-ne în oglindă, mă. Lasă-mă cu operațiile, Băi, mă. Mircea, trebuie să mă crezi, sunt disperat. Mă bucur că ești aici și că văd pe cineva cunoscut, nu știu ce se întâmplă cu mine. Ascultă-mă, Mircea, știu totul despre familia ta, ascultă-mă, uite. Eugen, Ce cu știu el? că e socrul tău. Da, și poate să știe încă jumate din București. Altceva. Nu, acum un an de zile am crezut că e tatălui Iani, adică bunicul meu.